Pau. Bă, dar tu vezi mașina asta aici, mă? Cu bogatul. Bă, nu. What the fuck, ce-o văzut? Bă, te-ai văzut? Dai. Ce trafic de droguri. La 15 ani m-a prins mama cu vreo 50 de ștouri. La 16 rupeam flow-uri. Stăteam în casă cu pontul. Vroiai marfă, dădeam scorul. Vroiai marfă, făceai plata. Două tâlhării și nu mă prins pe detunata. 5 dosare în spate și n-am vorbit niciodată. Cum pula mea vis marfă și n-ai bani de avocată? N-ai bani de avocată? Cum pula mea... Lider Turf Crazy Calabria. Salut-i pe băieți, spune-le cine ești. Salut, băi, salut. Fac manevră solo, nici n-am nevoie de backup. MOB pe linie, te-am tăiat, merg la un check-up. 80 de grame pur, l-am tăiat și știi feta. Jumătate de oxin mă blăni și șchei cheta. Am două bețe jos, dar nu vrea să ia Brăila. Un negru haladit, nu mai văd eu pușcăria. Trebuie să stau de 6, că-s filat de 16. Te-am cu după mine ca un traficant din state. Vrea să fie...